De ce îi tratezi ca pe niște victime? Dă în judecată pentru că... Dosar penal, nu ai dreptul să-mi iei febra, nu ești cadru medical. Nu ești cadru medical. Trebuie să înțelegi. Celor de la Kaufland. Nu ești cadru medical ca să-mi apropii aia de frunte. Iulian, vină până la informație. N-aveți voie, doamnă. Nu mă te atingi de mine. Nu te atingi de mine. Doamna mă filmează și n-are voie. Da, v-am filmat. Filmați, doamnă. Veți avea dosar penal. Da, doamnă, n-aveți dumneavoastră. Cu ce drept îmi iei mie temperatură, mă termometrizez? Cu ce drept? Dacă doamna nu-mi permite... Așa se văd. Așa ca oile să fim. Da, doamnă, filmați-mă, doamnă. Nici Cu ce drept mă termometrizez? Pe cine să aștept? Reclamați cabinul de informații. N-aveți voie să intrați. Iulian, te rog. Unde scrie? Uitați, doamnă, acolo. Domnule, dumneata, ai citit Constituția României? Articolul 26, bună ziua. Acum părăsiți magazinul. Nu te atingi de mine. Nu mă filmați pe mine. Pe mine nu mă filmezi. Nu te atingi de mine. Da, datele personale. Imaginile personale nu filmează. Hai, ieși afară. Afară. Ia mâna de mine. Ia mâna de mine. Hai. N-ai voie să posibil. Nu-i nimica. Da? Gata, sunt afară. Sunt afară. N-ai voie să filmezi. Sunt afară, nu-i N-ai voie nimic. să mă filmezi. Sunt afară. Înțeleți? N-ai voie Sunt să mă filmezi. afară. Sunt afară. Nu ai voie să filmezi persoane cu coană. Sau nu. Cu coană-i măta. Cu coană-i măta. Măta. Măta-i nesimțită. Nu eu. Nu ți rușine la obraz? Cu ce drept faci asta?